Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit, sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin către voi cu previziunile pentru zilele ce urmează, pentru întreaga săptămână sau pentru acel moment din spațiu și din timp când ai tu cea mai mare nevoie. Luați aminte, vă rog tare mult, că eu citesc informația din câmpul colectiv de energie sau din mentalul colectiv, de unde descarc informațiile care au caracter atemporal. S-ar putea ca nu toată lumea să rezoneze cu aceste informații, în pofida faptului că suntem toți parte din același mental colectiv, poate nu suntem în acest moment pe aceeași frecvență. Vă mulțumesc tare mult pentru sprijin, pentru că îmi sunteți alături și pentru vizionare și vă doresc tuturor să aveți o săptămână minunată, pentru că această săptămână vine cu schimbare. Este o săptămână destul de profundă și de spirituală. Începe un proces de cernere, ca într-o sită, a vibrației joase de vibrație înaltă, ca să nu fac referire la oameni. Oamenii cumva încep să se separe în funcție de ceea ce gândesc, de ceea ce simt, de mentalitate, de gânduri, de tipare, de programe, dar și de suflet. Începând cu această săptămână, lucrurile vor începe să se schimbe când vine vorba despre realitatea subtilă sau lumea subtilă, indiferent de cum vreți voi să îi spuneți. Pe parcursul acestei săptămâni vom avea următoarele evenimente. Venus se întoarce în retrogradare fiind în Pești. Mercur se întoarce în retrogradare fiind în Pești. Vom avea eclipsa de soare sau luna nouă din Berbec, fix pe data de 29, și vom avea de asemenea și ingresul lui Neptun în Berbec. Este o săptămână care marchează un nou teritoriu și o nouă lume, ad literam. O nouă lume la nivel spiritual pentru aceia dintre voi sau pentru aceia dintre noi care vom lăsa deoparte lumescul. Și când spun lumesc, vom lăsa deoparte planul material, luptele din rutina noastră pe care le ducem. Dacă luăm în calcul faptul că, nu știu, să spunem că într-o 100 de ani nu vom mai fi pe aici, problemele de astăzi ne par foarte mici sau chiar insignifiante. Luptăm pentru ceva ce nu vom avea o eternitate, pentru că lucrurile materiale rămân pe această frecvență a materiei. De asemenea, această săptămână deschide noi orizonturi. Când vine vorba despre identitatea proprie, îți poți schimba viața și nu sunt cuvinte spuse la întâmplare. Berbecul este primul semn al zodiacului. În engleză îi se spune Ram sau Ram, care are legătură cu energia, și pentru că Neptun intră și el în zona Berbecului, vorbim despre energia colectivă, despre reamintirea identității noastre, cine suntem noi cu adevărat. Dar când vorbim despre identitatea noastră, nu vorbim despre numele și prenumele nostru, ci la nivel de spirit, de unde venim și ce căutăm în această frecvență a materiei. Este vorba despre o trezire în conștiință în masă care începe să se producă. Pentru că Mercur și Neptun ne dau clar viziune. Putem spune că Venus și Neptun ne dau clar simțire, pentru că Venus guvernează simțurile tactile. Vorbim și despre întâlnirea cu Saturn, care ne arată ce facem noi aici în spațiu și în timp. Saturn este Cronos, este timpul. De asemenea, îl vor activa și pe Pluton din Vărsător. Neptun și Pluton sunt Hades și Poseidon, adică zeul întunericului și zeul mărilor. Mările sunt cumva confuze. În tot acest timp, Jupiter este în Gemeni, celălalt frate, sau Zeus. Este o întâlnire de zile mari, este o, să spunem, aliniere care are acest rol de a ne trezi, de a ne trezi în conștiință, pentru ca oamenii să înceapă să perceapă lumea subtilă sau alte planuri, să spunem, față de cele ale materiei. Identitate, autenticitate, independență. Vorbim și despre faptul că Neptun, chiar dacă intră în Berbec, el va purta în continuare tema peștilor ca arhetip, cea a inconștientului colectiv, a minții colective, a câmpului de energie, a spațiului acestuia în care ne aflăm, pentru că, deși intră în Berbec,
va purta și va trage după sine, cel puțin până când nodul nord va părăsi arhetipul peștilor, această influență. Nodul nord este în pești și ne arată direcția, dar ca și colectiv, către sănătate, către alchimie, către spiritualitate, către vibrație înaltă, către cunoașterea de sine, compasiune, empatie, către acea frecvență a cristalinului, a epocii cândva de mult apuse. Și pentru că această eclipsă și Neptun intră pe teritoriul lui Marte, Marte este în Rac acum. Acolo unde vorbim despre stabilitate emoțională, despre emoțiile tale. Marte în Rac este guvernat de lună. Luna reprezintă psihicul, emoțiile, fricile noastre. Ne îndrumă această configurație astrologică să lăsăm deoparte fricile. Pentru că frica este practic unealta primordială prin care mintea sau psihicul tău, al meu, al nostru, al tuturor este controlat. Jupiter este și el coguvernator de arhetip pești, de unde Neptun pleacă acum, dar în continuare va împinge energia acestui arhetip în față prin nodul nord, iar Jupiter este spațiul. Dar cum ar fi dacă spațiul adevărat ar fi de fapt apa? Pentru că Jupiter guvernează Săgetătorul, care are de-a face cu pământurile îndepărtate, și peștii, care reprezintă oceanul. Este o idee la care putem cugeta. Apa este spațiul. Să vedem așadar ce ne aduce și energia. Vor fi foarte multe aspecte, vom vorbi pe măsură ce se întâmplă lucrurile, cu gândul și cu optimismul că pot veni alături de voi, așa cum bine știți. Racul, numărul 3 și dorința. Dorința ta cea mai aprinsă. Uite, avem aici luna. Luna nouă, fix un simbol de lună nouă. Marte în Rac. Marte în Rac ne îndrumă către trecut, către a ne găsi locul. Casa, căminul, spațiul în care să ne simțim în siguranță, să ne găsim sensul, rostul, direcția în viață. Numărul 3 are legătură cu împărăteasa, ce iubești tu cel mai mult în această lume. Practic ești învârtit așa, precum un titirez, metaforic vorbind, către direcția corectă în această viață. Sigur că, dacă nu opui rezistență, oamenii nu au parte de ceea ce își doresc, nu pentru că nu își doresc, ci pentru că opun rezistență. În ziua, clipa, secunda în care încetează să mai opună rezistență, atunci materializează. Spre exemplu, vreau să-mi iau o casă. Nu am bani suficienți să o plătesc pe toate deodată și am nevoie de un credit, dar mă duc cumva plin de dubii și de confuzie către bancă și mă tot gândesc și mă tot răzgândesc, nu știu dacă pot obține toată suma. Dorința mea este acolo, este activă, dar dubiul acela este gând peste gând, anulează dorința mea. Este rezistența pe care eu o opun și nu am încredere totală în faptul că eu merit să am o casă. Vitalitate, numărul 32, Taurul, dar avem aici și un șarpe. Vitalitate și dorință, dorință de viață mai bună. Îți poți spune dorințe acum pentru că ești pe punctul de a te înălța. Șarpele este unul dintre cele 4 arhetipuri ale Scorpionului. Scorpionul, așa cum bine știm, renaște din propria cenușă, este practic cel mai puternic, putem spune, arhetip când vine vorba despre vitalitate, forță, reziliență, înduranță și berbecul, dar Scorpionul are o formă aparte de a face lucrurile, iar Taurul vorbește despre resurse. Îți poți face acum un plan foarte bun pentru existență sau te poți trezi la realitate, poți vedea ce se întâmplă în viața ta acum pentru a-ți asigura viitorul. Este o săptămână, să știți, foarte complexă. Unii dintre voi s-ar putea să vă simțiți amorțiți, confuzi, sensibili, somnoroși. Permiteți-vă să fiți exact așa cum vă veți simți atunci, să vă odihniți ori de câte ori aveți ocazia, să reduceți ritmul pe cât de mult,
să lăsați lucrurile deoparte care nu sunt urgente și așa mai departe, în măsura în care sigur vă este la îndemână. Iar aici avem Victorie și Berbecul. Este un potențial foarte, foarte bun pentru Victorie. Avem și numărul 44, care ne arată pe de-o parte casa, spațiul, siguranța în planul acesta material, fizic, dar în egală măsură și transmutarea tuturor obstacolelor, transmutarea tuturor lucrurilor, fricilor, subiectelor tabu, achitarea datoriilor sau un plan financiar foarte bun, foarte solid, care să ne ajute, să ne asigure traiul. Avem arhetipul berbecului pentru că berbecul deschide uși. Berbecul este forța, este scânteia, este focul cosmic. Vorbim despre arhetip, nu despre oameni. Coroana. Dacă tu în această perioadă iei lucrurile în serios și te gândești și te îndrepți către suflet, lucrurile vor fi bune. În opoziție cu nodul nord, din Pești se află cel sud, care este în Fecioară. Practic este axa Fecioară-Pești la 180 de grade. Să ai mai multă grijă de tine, să fii conștient în fiecare moment, zilnic, de ceea ce faci, la ce te gândești, să ai grijă de corpul tău, pentru vitalitate, pentru a te asigura că te hrănești corespunzător, să devii empatic, să trăiești în armonie cu natura, cu animalele, cu aproapele tău. Poate fi vorba și despre un loc de muncă unde lucrurile poate nu au funcționat foarte bine până acum și te liniștești, respiri ușurat, primești o confirmare sau te îndrepți către o perioadă de liniște. O rutină sănătoasă, dar asupra căreia trebuie să preiei controlul. Povestea ta de viață, numărul 54, casa a 5-a, care are legătură cu copiii, copilul interior, cu iubirea, creativitatea, pasiunea, riscul. Și numărul 4, casa a 4-a, exact cum am spus, părinții, trecutul, familia, rădăcinile tale. Să faci un pas înapoi și să vezi practic cum toate aceste lucruri au pornit din copilărie, de când ai fost programat, pentru că toți suntem involuntar deformatorii noștri. De ce? Pentru că și ei la rândul lor au fost programați de cei de dinaintea lor. Și tot așa, până ce nu identificăm sursa programului, sursa mentalității noastre, nu putem sparge tiparul, ci ne învârtim precum hamsterul în roată. Să vedem mai departe. Eclipsa se petrece pe 29 la 8 grade. La 8 grade. 4 plus 4 ne-l dau pe 8 și este o victorie. O oportunitate să încerci ceva. O oportunitate, o scânteie, o sclipire. Să schimbi ceva în viața ta. Și o poți face, altfel nu ai fi aici. Nu ești neputincios, ai abilități luate câte ca la îndemână, nu ești atât de neputincios precum crezi, ai și alte simțuri extrasenzoriale de care nu știi și pe care le poți descoperi. Să vedem pe zona de relații ce se întâmplă. Pentru cei singuri este vorba despre un pic de curaj sau teama de a vă deschide sufletul, pentru că probabil ați fost răniți anterior. Este o teama de a încerca din nou aici, deși această, să spunem, frecvență pe care o puteți accesa acum vă indică faptul că puteți întâlni pe cineva și că sufletul vostru poate cânta de bucurie. Puteți să vă găsiți partenerul potrivit. Avem un arhetip al peștilor. Marea majoritate a oamenilor în perioada ce urmează se vor îndrepta inconștient sau conștient către omul alături de care poate supraviețui, poate trăi în viitor. Relațiile actuale vor fi sub lupă, sub teste, acolo unde lucrurile scârție sau baza nu este solidă. Deznodământul va fi
așa cum va fi. Apoi, pentru cei care sunteți într-o relație, este vorba despre confuzie și frici, despre teama de a acționa într-o anume direcție. Pentru unii dintre voi posibil să fie provocări pe zona de intimitate, pentru alții dintre voi provocări pe zona emoțională, undeva este o barieră, o problemă, un obstacol care poate fi depășit. Vă puteți salva relația, puteți discuta atâta vreme cât există disponibilitate din partea ambelor părți, pentru că nu poți face primăvară cu o floare. Niște gânduri care vă trec. Dispare pesimismul sau este o săptămână în care lucrurile pot merge mai ușor, mai blând în relații. Veți vedea mai multă acțiune, veți vedea că încep încet toate să se lege așa cum vă doriți voi. Există aici un potențial care vă poate împlini atât pe voi cât și pe ai voștri parteneri, ceva ce vă doriți foarte mult, un proiect la care lucrați, o mică afacere, poate fi ea de natură culinară sau să fie ceva legat de nutriție, însă nu numai, nu se rezumă doar la aceste două indicii. O inimă plină. Împărăteasa, pentru că am invocat-o mai devreme, ce iubești tu cel mai mult? Grijile pentru bani se pot diminua, puteți încasa salariile sau dacă ceea ce vă oprea până acum era această ramură financiară a vieții, puteți începe să accesați mai mult din prosperitatea de care toți ar trebui să beneficiem. Este ca și când se naște în viețile voastre un potențial care vă împlinește, vă mulțumește. Încercați unii dintre voi să exersați recunoștința și să fiți mulțumiți cu ceea ce aveți. Așa cum am spus, la un moment dat toate acestea vor fi istorie și ne vom fi zbătut pentru ce oare. De suflet este bine să avem grijă. El este etern. 7 de cupe. Visăm cu ochii deschiși la o viață mai bună. Trecem de la etapa de dorință la cea de implementare. Toată viața ta este în mâinile tale, în sufletul tău, în mintea ta. Tu gândești la tot ceea ce materializezi, așa cum am dat mai devreme exemplul, fără să îți dai seama. Încearcă să fii foarte conștient. Pe de altă parte, ai șansa să faci o alegere corectă în această săptămână sau începând cu această eclipsă de soare și să primești ceea ce îți dorești, o dorință îndeplinită. Pentru unii dintre voi poate fi clarificarea unui dubiu în ceea ce privește un fost partener. Pentru alții dintre voi poate fi o perioadă foarte romantică în care lucrurile să ia amploare între voi, să vă iubiți, să vă faceți declarații de iubire. Pentru alții dintre voi poate însemna dintr-o dată am întâlnit sau întâlnesc pe cineva, nu cred că este adevărat sau este prea frumos să fie adevărat. Dacă spuneți este prea frumos să fie adevărat, atunci așa va fi. Aveți mai multă încredere în planul de viață pe care voi l-ați scris, în tot ceea ce puteți voi manifesta și în chintesența voastră divină, pentru că puteți fi și bine. Pe de altă parte, aici este ceva de genul mă iubește, nu mă iubește. Poate unii dintre voi v-ați îndrăgostit sau aveți o relație care încă nu este foarte solidă sau oficială sub o formă sau alta și aveți niște dubii. Dubii care au legătură cu sentimentele, cu trăirea omului la care vă gândiți acum și sunteți confuzi. Confuzia aceasta nu face decât să vă încurce. Atâta vreme cât voi vă respectați pe voi înșivă, pentru că avem aici împărăteasa, lucrurile vor sta bine pentru voi în viața voastră amoroasă. Avem bufnița și numărul 16. Vedem lucrurile dincolo de aparențe. Vedem prin vălul acesta, prin țesătura realității, înțelepciune, conștiență de sine, așa cum am deschis această emisiune, observator, secrete care ies la iveală, certitudini, puteți avea niște certitudini, niște proiecte, colaborări pe care le începeți sau să vă convingeți de ceva anume. Fie că vorbim despre un om, despre un parteneriat, despre o achiziție, despre ceva ce vă
apasă pe voi acum sufletește. Intuiție la superlativ și să vă controlați puțin teama de necunoscut, pentru că lucrurile sunt mai bune decât le facem noi să pară. O săptămână extraordinar de bună pe această vibrație a berbecului și a eclipsei de soare. Este, să știți, sub numărul 29. 29 înseamnă 11. Puteți să trasați acum ceva absolut magic, inimaginabil pentru momentul prezent, pentru că, da, oamenii se îndoiesc foarte mult de propriile lor forțe, însă, pe de altă parte, poate fi ceva absolut mirific de care să începeți să aveți parte și ține doar de perspectiva voastră, de percepția voastră din acest moment prezent care se poate schimba. Un as în mânecă, o epifanie, o trezire, o soluție sau simt că m-a lovit săgeata lui Cupidon. Nu credeam așa ceva. Este o perioadă care vă uimește sau cineva anume vă poate uimi. La nivel de plan material, pajul de monede, judecata și 4 de bâte. O revenire, acolo unde ați încercat și ați tot încercat, lucrurile încep să funcționeze în direcția pe care voi ați trasat-o, o doriți sau la care vă gândiți. Este o săptămână de parteneriate, este o plată, este o negociere sau o revenire asupra unor gânduri mai vechi. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre un eveniment favorabil de care au parte copiii voștri, poate fi vorba despre un curs nou pe care îl începeți, poate fi vorba despre niște studii, inclusiv despre o deplasare care vă încântă foarte mult. Iar pentru alții poate fi revenirea la bază, pe locurile natale, în copilărie, prin intermediul amintirilor, pentru că așa facem călătoria în timp, la nivel mental, pe o altă frecvență, și vindecarea unor traume, pentru că toată lumea are. Să vedem. 6 de bâte, o săptămână care anunță sau este ca un fel de prefață pentru o viață de succes, mai ales pe zona materială, financiară, acolo unde poate anterior v-ați îngrijorat. Și asul de spade, un contract de muncă, o afacere, o discuție, un câștig, o soluție, o remediere. Poate fi chiar o căsnicie, să vă cunoașteți partenerul prin intermediul unor lucruri administrative. Poate fi vorba despre o rutină care acum începe, luați niște hotărâri importante. Poate achiziție de casă pentru unii dintre voi, poate achiziție de mașină. Lucrurile pot fi grozave pentru voi dacă voi vă aliniați cu încredere deplină la această frecvență înaltă. Biroul, un nou loc de muncă lucrat de acasă, sau poate fi vorba despre faptul că vă găsiți un alt loc de muncă dacă până acum ați lucrat de acasă și situația a fost destul de instabilă sau veniturile mici. Și ajutor, o soluție, o idee foarte bună, auziți pe cineva care poate vă ajută indirect sau direct, cu un sfat, cu o idee, cu un pont. Lucrurile vor tinde să fie foarte bune, iar pentru alții dintre voi este un fel de extindere. Ori vin colegi noi în departament, ori primiți voi ajutor cu sarcinile pe care le aveți de făcut, ori vă puteți extinde la nivel de afacere. Sau puteți apela la sfatul unui specialist în domeniul în care activați. Pe zona emoțională avem 4 de monede, regele de bâte, avem îndrăgostiții, avem roata destinului și regele de cupe. Uite o aliniere aici între doi oameni care vor fi puși față în față de mâna destinului, când nu vor mai opune rezistență. 4 de monede este rezistența și regele de bâte este arhetipul leului, sigur că da, care exprimă voința, iubirea, generozitatea, atracția, momentul acela în care ne îndrăgostim. Să nu mai opunem rezistență, practic după o viață plină de experiențe, mai puțin favorabile sau favorabile,
Știți cum se spune, aveți ocazia acum să ieșiți din bucla în care vă învârtiți. Este indicat să gândiți în afara cutiuței. Cutiuța are legătură cu numărul 4, pentru că așa este și pătratul, nu? Cu 4 laturi. Acum, regele de bâte este un om sau un act de curaj al cuiva care vine către tine sau îți declară ceea ce simte sau, în sfârșit, omul acesta ia o hotărâre, simte că a venit timpul, momentul, o face fie din impuls, o face fie pentru că altfel are senzația că pierde ceva. Apoi, poate fi vorba aici despre faptul că nu mai ai grija zilei de mâine. Ai parte de un eveniment favorabil, fericit, de noroc, să depășești o situație care te-a stresat anterior, care te ținea prins într-o rutină foarte încărcată în lupta pentru supraviețuire, practic. Apoi este vorba despre o alegere care practic te pune față în față cu șansa vieții tale. Voi veți ști mai bine dacă este bine să rămâneți sau să plecați în funcție de situațiile voastre de viață. Energia vă spune că este parte din experiența voastră de viață și că, din nou, este indicat, aici avem roata timpului, din nou acest arhetip, de aici al pajului de monede, care ne vorbește despre o șansă și despre faptul că poți suprascrie tot ceea ce crezi tu că a fost până acum destinul tău sau soarta ta. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre acel moment destul de delicat în care va trebui să alegeți între două lucruri, două persoane, două locații, o alegere. Este o alegere delicată, dar o alegere care trebuie făcută. La nivel medical, atenție la tot ceea ce ține de sistemul cardiovascular, la tot ceea ce are legătură cu stomacul, pentru că există ceva stres aici la partea de sistem respirator. Să vă protejați în acest sens. 3 de bâte. Sau nu mai opuneți rezistență acolo în legătură cu ceea ce vă doriți. Trebuie să aveți mai multă încredere în ceea ce vă doriți. 5 de monede și 6 de spade. Nu mai operați din frică și din teamă. Găsiți sau veți găsi soluții la toate provocările voastre sau la ceea ce vă apasă în acest moment cumplit. Și roata destinului din nou, pentru că este timpul un eveniment favorabil. O aliniere, să-i spunem, cosmică. Mai vreau să iau o carte pentru roata destinului. Soarele. A ieșit și soarele, avem și eclipsa. Tu contezi aici pentru cineva. Să vă spun pentru cine ar fi inutil. Există o persoană pentru care tu contezi cu adevărat. Pe de altă parte, există o soluție clară, foarte clară. Nu-ți pierde încrederea pentru cea mai mare provocare pe care o simți tu acum. Lucrurile sunt mult mai ușoare decât par și tot ceea ce suferim noi la nivel de sănătate, toate afecțiunile noastre, sigur că au o cauză emoțională despre care putem afla informații și ne putem documenta. Cunoașterea este putere. Informația aduce cunoaștere și putere. Poți cunoaște pe cineva. Pentru unii dintre voi aici vine această perioadă cu o soluție fantastică pentru a nu mai fi dezamăgit sau cineva care te-a dezamăgit anterior se schimbă. Poți avea parte de o surpriză, iar acest cineva poate fi oricine. Să vedem ce ne spun și talismanele. La nivel colectiv, uite, oamenii au acum ocazia să își decidă singuri soarta. Dacă ies din frică și din programare, gândim, ne răzgândim, ori se pot întâmpla răsturnări de situație pe parcursul acestei săptămâni și le luăm exact așa cum vin, ori este momentul să iei o hotărâre. Dorința ta poate fi îndeplinită.
Uite cu succes 6 de bâte. Marte în Rac, guvernatorul acestei eclipse. Și Mercur în Săgetător. Poți evolua, poți discuta, poți înainta, poți progresa, te poți însănătoși. Doar lucruri afirmative. O înștiințare și o carte poștală pe care scrie: te iubesc. Prin iubirea de sine, prin faptul că tu consideri că meriți, îți activezi în câmpul energo-informațional lucrurile astfel încât ceea ce este bun și potrivit pentru tine să ajungă să fie parte din realitatea ta. O situație în relația de cuplu se modifică. Acolo unde existau provocări, uite, lucrurile pot fi discutate. Scapi de o situație stresantă, devine mai ușoară, cineva te invită în oraș, poate fi o situație care a început anul trecut, poate fi o situație care a început acum 13 ani sau să fie ceva legat de 1 și de 13, de o discuție mai veche, vreau să fiu auzit, ești auzit, uite. O conversație pe care o ai sau ce vrei tu să auzi la un moment dat, vei auzi. Ciocanul lui Tor, câmpul electromagnetic, electricul. Nu pleca la drum nepregătit. Pregătește-te înainte. Exact ăsta este mesajul. Ești aproape de destinația ta. Pe de altă parte, pentru unii dintre voi, mesajul este următorul. Ai harta în mână, mergi gradual, incremental către ceea ce îți dorești, din aproape în aproape. Nu-ți opri pasul acolo unde nu auzi râsul. Dacă ceva nu funcționează bine, acolo unde ești, lângă oamenii de care ești înconjurat, nu înseamnă că asta este tot ceea ce poți sau meriți în această viață. Există ceva mai bun pentru tine. Pentru alții dintre voi este o planificare, ori de concediu, ori financiară, miracole. Ești favoritul meu, talentul, inspirația, intuiția, ceva fertil și uite coroana, inspirație, creativitate, pe frecvență înaltă. Atenție la dulciuri sau la mâncatul compulsiv. Avem așa, O, I, Y, I, G și Q. Tu ești, cine ești tu? Uite, chi, chi, energie, tu ești energie pură și îți poți aminti, poți învăța să lucrezi cu energia în sensul că te poți stăpâni, îți poți stăpâni mintea. Acolo unde ți este mintea, îți este și energia, unde ți este gândul. Ceva legat de China sau de zona Asiei, de ceva asiatic, poate fi pentru unii dintre voi aici. Atenție la mâncăruri picante sau foarte grele, mâncăruri cu care nu suntem obișnuiți. Oi, berbecul. Chiar dacă să spunem că unii te consideră oaie neagră, foarte bine, tu ești tu. Pe de altă parte, nu urma narativa, tema, informația din piață, gândește-o, filtrează-o, nu totul este ceea ce pare. Și o alegere foarte importantă care te poate duce către eul tău autentic și o viață foarte bună sau către un final de drum oricum, doar că nu-l alegi tu, ești cumva forțat de o împrejurare. Eu vă mulțumesc tuturor, vă doresc să aveți o săptămână minunată, cu gândul că ne putem reauzi în curând. Vă îmbrățișez cu drag, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne auzim cu bine data viitoare. Pa, pa!